Vă salut! Unul din citatele mele preferate din domeniul sănătății este cel al doctorului Max Gerson, care a spus că producția de alimente reprezintă metabolismul nostru extern. Ce înseamnă acest lucru? Metabolismul este definit ca totalitatea proceselor care se realizează în organismul nostru prin formarea de substanțe, prin degradarea de substanțe, prin eliminarea unor compuși din organism. Metabolismul, în general, se referă la ceea ce se întâmplă în organism. Dar această expresie, metabolismul extern, este o metaforă, să zicem, și vrea să sublinieze cât de important este procesul de obținere al alimentelor pentru sănătatea noastră. Este atât de important încât este comparat cu un metabolism extern nou. Adică, așa cum influențează reacțiile chimice din organismul nostru, din interior, ne influențează sănătatea, cam în aceeași măsură influențează și reacțiile sau procesul obținerii alimentelor. Iar obținerea alimentelor începe de la semințele care se pun în sol, continuă cu solul propriu zis, cum este solul, apoi plantele care cresc, cum sunt cultivate și apoi cum sunt recoltate, procesate, conservate, eventual păstrate și până ajung la noi, la consumatori. Deci este un lanț de producție al alimentelor. În industrie se mai spune, se mai folosește expresia de la fermă la furculiță, from farm to fork în engleză. Deci, practic, este întregul lanț prin care se realizează, se obține acest produs alimentar pe care noi îl consumăm. Și pentru a avea o sănătate bună, este important ca pe parcursul acestui lanț să existe niște reguli care să beneficieze, să fie de un beneficiu important pentru noi. Ce putem să spunem despre sol și semințe? Este evident, dacă solul și semințele sunt naturale, sunt ecologice, organice, atunci avem un beneficiu mare pe partea de sănătate. Dacă, în schimb, solul este foarte chimizat cu pesticide, erbicide, îngrășăminte, semințele iarăși sunt tratate sau hibridizate sau ce să mai zicem de modificare genetică. Deci dacă sunt aceste lucruri, atunci sunt în dezavantajul nostru. Și pe parcursul anilor m-am confruntat cu această problemă. Ce aș putea să recomand oamenilor și pacienților ca produs alimentar pentru ei să fie cel mai bun produs alimentar pentru sănătatea lor. Și este o problemă în mod special pentru cei care locuiesc în orașe sau la bloc, fiindcă nu avem terenul nostru să ne permitem să cultivăm ce dorim în modul în care dorim. Suntem dependenți de piață, de magazine, de supermarketuri și aceasta este o problemă. Chiar dacă ar exista și există anumite produse ecologice și organice în magazine, de multe ori sunt peste bugetul pe care ne permitem. Și vorbim și de cantități mari, adică un consum continuu de alimente, nu știu câți își permit să consume produse organice. Și chiar și aceste produse certificate ecologic au un anumit grad de intervenție umană în ceea ce privește substanțele chimice, adică sunt permise într-o anumită cantitate, doar anumite substanțe, deci nu sunt chiar 100% naturale. Sunt procesate, dar într-o cantitate mai mică. De aceea, întrebarea rămâne: cum găsim și dacă găsim soluții
pentru noi ca să putem avea o alimentație cât mai curată și cât mai bogată în nutrienți, fiindcă există două aspecte ale acestor alimente care sunt chimizate. Unul este că vin cu o încărcătură de substanțe străine organismului, toxice care îngreunează ficatul și metabolismul nostru intern. Pe de altă parte, ele fiind stimulate în creșterea lor, stimulate artificial doar cu câteva substanțe, câteva îngrășăminte minerale, nu se dezvoltă întreaga paletă de nutrienți din acel aliment. Deci el poate arată frumos, este mare, dar vitaminele și sărurile și complexitatea substanțelor, enzimelor pe care ar trebui să le aibă un astfel de produs, nu le are. Și noi putem să ne dăm seama chiar olfactiv, deci prin gustul pe care îl are acel aliment și vedem că este un gust fad față de un aliment crescut natural care are cu totul alt gust și cu toată altă compoziție chimică. Și atunci ce facem? Avem vreo soluție sau suntem în continuare dependenți de acest cerc vicios al alimentelor procesate și erbicizate și pline de toxine? Din fericire am găsit o soluție la un moment dat care răspunde celor două nevoi. Prima nevoie este de a avea un produs curat, sănătos, nechimizat și doi, de a fi un produs disponibil, accesibil omului de rând. Adică dacă avem 1000 de euro pe lună și ne permitem să dăm 1000 de euro pe alimente ecologice, da, probabil nu suntem foarte preocupați, dar dacă avem un venit mediu și nu ne permitem să dăm 1000 de lei pe alimente ecologice, atunci este o problemă pentru noi și nu avem soluție. Deci am găsit o soluție. Aceasta este o veste foarte bună, că există o soluție. Vestea proastă este că această soluție nu este chiar fără efort, adică gen deschidem ușa și găsim un coș cu fructe și legume ecologice în fiecare zi și le-am luat și le-am consumat. Nu e chiar așa de simplu, deci necesită un efort din partea noastră, nu necesită o investiție financiară, dar necesită un efort din partea noastră. Și am mai amintit acest lucru. În natură există sute și mii și posibil zeci de mii de plante care cresc în mod natural și sunt netratate chimic și sunt comestibile atât pentru animale cât și pentru om. Cum putem să beneficiem de această sursă bogată de alimente curate, naturale și ecologice și gratuite? Cum putem beneficia de ele? Deci, cea mai bună sursă pentru astfel de alimente sunt, în general, zonele de deal și de munte chiar. Dacă locuim în astfel de zone, este bine. Zone care sunt mai puțin aglomerate de construcții și de drumuri și de oameni. Deci păduri, pajiști, munți, zone cât mai sălbatice. Și de ce este important să fie un pic mai departe de populație? Fiindcă mai în jurul caselor, în jurul blocurilor se plimbă în general și diverse animale, căței, pisici și altele care nu sunt foarte benefice pentru ceea ce vrem noi să facem. Deci căutăm o astfel de zonă. Dacă nu avem, trebuie să ne deplasăm până acolo. E bine să avem niște mănuși de cauciuc care ne ajută în mod special pentru anumite plante care sunt mai puțin prietenoase pielei, cum ar fi urzica, da? E bine să avem și niște foarfece sau un cuțit foarte bine ascuțit, care la fel ne vor prinde bine pentru a recolta aceste plante.
Întrebarea ar fi care plante sunt bune și care nu sunt bune, de unde știm. Câteva plante vi le pot spune și acum, care sunt aproape peste tot și putem să le culegem fără nicio grijă. Este urzica vie, urzica moartă, leurda, loboda, trifoiul roșu, trifoiul alb, pătlagena, păpădia, la fel flori de salcâm, flori de păpădie și florile de trifoi roșu și alb, coada calului, coada șoricelului, rostopazca, care trebuie să avem atenție la ea, se consumă în cantități mici. În fine, lista este foarte mare. În afară de aceste plante care cresc la sol, pot fi culese și frunzele copacelor, prioritar aș zice copacelor fructiferi, dar cred că sunt bune și frunzele celorlalți copaci. După ce le-am cules, le putem pune într-o pungă și le putem păstra la frigider câteva zile dacă avem acces mai dificil la zona respectivă de plante. Dacă avem acces ușor și putem în fiecare zi să mergem pe acolo, e mai bine să avem plantele proaspăt culese. Dacă ajungem mai rar, putem să ne umplem o pungă cu astfel de plante și le păstrăm la frigider. Le putem consuma pe parcurs de câteva zile. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Adică 3, 4 zile, 5 zile, fiindcă după aceea ele încep să își piardă din culoare, încep să se strice și nu prea putem să le mai folosim. E bine să avem o diversitate de plante, deci să nu luăm doar un singur tip și consumăm doar acel tip de frunze sau plante sau flori. E bine să avem o diversitate de plante, fiindcă fiecare plantă vine cu paleta sa de nutrienți. Și de asemenea evităm sau reducem riscul de a avea un exces în anumite substanțe care uneori pot fi ușor, să aibă un efect ușor toxic. Și voi atinge un pic și acest subiect despre toxicitatea anumitor plante. Dar până acolo, deci ne alegem, să zicem, la o masă, ne alegem câteva plante, câteva frunze, în jur de, eu știu, 50 de grame, 100 de grame e suficient, le spălăm bine în câteva ape. Apoi le punem pe un tocător și le tocăm mărunt și în mod special părțile lemnoase sau tulpina plantelor. Sunt anumite plante care au o tulpină mai dură. Eventual aceste tulpini putem chiar să le aruncăm, să rămânem doar cu frunzele. Câteva tulpini dure ar fi la trifoiul roșu și alb și la mentă, dacă nu e foarte tânără, și la coada șoricelului, la fel. Sunt niște tulpine mai groase. Sau le tocăm foarte mărunt, sau putem să aruncăm tulpina și păstrăm frunzele și le tocăm pentru o salată. Deci, practic, am tocat frunzele, le adăugăm la salata noastră sau facem doar din aceste frunze tocate, facem o salată și o consumăm la masa noastră obișnuită de fiecare zi. Astfel ne îmbogățim aportul în nutrienți, în vitamine, în enzime foarte valoroase pentru dieta noastră și nu ne afectează bugetul familiei. Deci avem un acces gratuit la aceste plante. Lucrul pe care l-am observat la oameni în general este un blocaj mental. Când le spun de astfel de plante, oamenii se gândesc, nu înțeleg de ce se întâmplă lucrul ăsta, dar se gândesc, dar nu găsim la piață, nu putem să luăm de la piață. Da, de exemplu, urzicele putem să le găsim în primăvara și la piață, doar că 90% din urzicele pe care le găsim la piață sunt cultivate deja în ferme. Să știți că unii s-au gândit și au făcut ferme de urzici. În România și în Bulgaria există astfel de ferme
și se pare că sunt cu ceva stropite, fiindcă gustul acestor urzici nu este la fel ca și gustul urzicelor culese din pădure și din mediul lor sălbatic. Deci este o problemă și mă gândesc dacă sunt la fel de eficiente. Posibil să nu fie la fel de eficiente. Leurda, în general, n-am auzit să fie cultivată, deci probabil leurda care o găsim la piață ar fi bună. Dar la urzici deja este clar subiectul, mai bine ne lipsim de urzicele din piață. Deci cel mai bine este să mergem în mediul natural și să le culegem personal. Într-adevăr, necesită un efort, o planificare, eu știu, dotare, dar să avem niște mănuși, să avem niște ceva, un farfec, un cuțit, dar merită efortul pentru nutrienții pe care îi primim de acolo, fiindcă dacă am comparat, de exemplu, cu suplimentele alimentare, care costă, unele din ele costă extrem de mult, sunt poate sute de euro pe lună, ar trebui să dai ca să-ți asiguri o anumită paletă de nutrienți. Aici, în schimb, totul este gratuit și nu numai că este gratuit, ci substanțele sunt proaspete, sunt în primele ore sau în primele zile de la culesul lor de natură, iar suplimentele s-ar putea să stea în capsulele respective și pe rafturi și în ambalajul lor luni de zile și ani de zile și cu fiecare zi care trece, anumite substanțe se degradează și nu mai au aceeași valoare nutritivă benefică pentru organismul nostru. Deci aveți această soluție și folosiți-o din plin, fiindcă nu vă va învăța nimeni și nu va face nimeni reclamă la aceste plante din mediul lor sălbatic, fiindcă nimeni nu va avea profit din așa ceva. Trebuie să vă informați și să faceți în mod personal efortul respectiv. Anumite plante pe care nu le cunoaștem. Ce facem cu ele? Sunt două variante. O variantă este să folosim o aplicație pe telefon. Sunt mai multe aplicații. Una dintre variantele gratuite care funcționează și o folosesc de câțiva ani se numește Picture This, adică fotografiază aceasta. Ar fi traducerea aplicației. O puteți instala pe telefon și cu acea aplicație faceți poză la o plantă. Aplicația o procesează și vă determină denumirea plantei, ce specie este. Apoi, cunoscând specia respectivă, sunt și câteva informații despre specie și dacă nu sunt suficiente informații în aplicație, căutați pe internet, pe Google și citiți mai mult despre planta respectivă. Dacă cumva este toxică sau are careva substanțe periculoase, va apare în mod sigur pe internet. Majoritatea plantelor, în schimb, n-au nicio problemă și pot fi consumate fără nicio rezervă. Sunt câteva plante pe care, cum am spus, rostopasca, pelinul și alte plante și anumite fructe sălbatice și flori care au un grad de toxicitate. Pe internet și în domeniul acesta al publicațiilor științifice veți găsi caracterizare foarte negativă la adresa plantelor toxice. Dar aici este iarăși o greșeală, fiindcă atunci când vorbim de medicamente, se admite că au toxicitate medicamentele și trebuie consumate doar într-o cantitate mică, sperând că vor avea un efect pentru binele organismului. Iar în cazul plantelor nu ne gândim la acest lucru, dar exact la fel funcționează și în cazul plantelor și mult mai bine decât în cazul medicamentelor, fiindcă noi în cazul plantelor nu avem efecte adverse pe care le au medicamentele. Ce să mai zicem că medicamentele sunt de origine sintetică, deci este cu totul altceva. Dar unele plante au într-adevăr un efect ușor toxic, dar acest efect poate fi benefic și de cele mai multe ori este benefic pentru anumite aspecte din organismul nostru cu care ne confruntăm.
De exemplu, anumite substanțe ușor toxice pot să atace celule canceroase sau pot să atace anumite bacterii care nu sunt benefice sănătății noastre. Pot să atace paraziții intestinali pe care îi avem și așa mai departe. Deci este o gamă largă de beneficii a acestor substanțe toxice consumate într-o cantitate mică. De aceea este bine să le consumăm. Dacă, de exemplu, nu avem această aplicație sau poate nu avem posibilitatea să verificăm specia, există o altă metodă de abordare a plantelor necunoscute, și anume cea de testare a unei cantități mici. Același lucru se practică și la medicamente și la anumite substanțe cosmetice și uleiuri. Se folosește o cantitate foarte mică pentru a verifica dacă organismul are vreo reacție adversă la acea substanță, și dacă nu apare nicio reacție adversă, atunci se poate consuma în cantitate mai mare. Deci o astfel de plantă necunoscută putem să culegem din ea, de exemplu, doar o cantitate foarte mică și o adăugăm pe lângă alimentele pe care le consumăm, punem doar o mică cantitate din acea plantă și dacă organismul nostru n-a avut stări neplăcute, reacții adverse, putem să mărim treptat cantitatea la următoarea masă și la următoarea masă și atunci putem să stăm liniștiți că organismul procesează favorabil planta și putem să o consumăm. Eu personal am făcut acest lucru și nu am găsit plante care să-mi dea o stare de rău sau să aibă un efect negativ. Și am încercat multe specii pe care nu le cunoșteam și pe atunci nici nu foloseam aplicația aceasta de pe telefon. Și un al treilea indiciu, care este bun în ceea ce privește identificarea plantelor comestibile, este analiza lor. Dacă observăm că planta respectivă sau frunzele respective au anumite porțiuni pe ele unde au fost anumite insecte care au mâncat din frunza respectivă, asta este un semn bun. Dacă o insectă mică, consumând planta, o agrează, cu atât mai mult vom putea și noi să o consumăm. Deci atunci când vedem anumite specii de plante sau anumite frunze care au porțiuni atacate de insecte, da? Se observă unde a fost o insectă și a mâncat din frunză, deci este un indiciu bun că planta este comestibilă. Ok, cam acestea au fost informațiile pe care am vrut să vă le spun și profitați din plin de acest lucru, de această paletă foarte bogată de alimente ecologice, organice și gratuite. Până data viitoare, numai bine!